Fostul șef al inspectoratului județean de poliție Buzău, Ion Marin, crede că polițistul buzoian, care a mers îmbrăcat în uniformă la prostituate pentru a nu plăti, după care a provocat și un accident de circulație, nu a fost la prima abatere. Băiatul ăsta intuiția, curajul, nu știu cum să-i zic, să spun că nu e prima dată când face ce face, decât că de data asta a sărit calul, crezând că el este un Dumnezeu. Nu te duci dintr-o dată, este cert. Și nu te apuci să tragi pe nas sau eu știu ce să consumi și să vină colegii să spună testul și să-ți iasă pozitiv. Este inadmisibil din punctul ăsta de vedere. Da, e jenant. Deci nu-l cunosc personal, pentru ce a făcut-o să răspundă. Sindicatele din poliție cred că scandalurile în care instituția a fost implicată în ultima vreme sunt, printre altele, un rezultat al politicilor de resurse umane. La acest moment sunt de părere sindicaliștii aproape că orice persoană poate îmbrăca haina de polițist, chiar și un infractor, dacă a fost reabilitat de instanță. Aceasta este rezultatul muncii dezastruoase, a sistemului de resurse umane. Deci acolo nu se mai face nimic. Ca să fii polițist nu trebuie să n-ai antecedente penale. Deci dacă ești reabilitat și ai trecut infracțional, intri fluierând, pentru că asta e legea. Vis-a-vis de ceea ce se întâmplă la ora actuală cu poliția română, este o problemă care generează multe semne de întrebare, generează foarte multe probleme în ceea ce privește siguranța pe care trebuie să o transmiți cetățeanului, de care trebuie să beneficieze, pentru că ăsta e rolul poliției. Ori sistemul actual, care de fapt se perpetuează de vreo 25 de ani cu acuitate, este un sistem perimat, un sistem decrepit, care face mult rău societății. Cei care lucrau cândva la resurse umane erau niște specialiști în domeniu. În ce sens? Pentru că făceau o estimare pe termen scurt, lung și mediu, cu privire la numărul de oameni. Să lua în calcul pierderile naturale, pierderile forțate, să lua în calcul necesarul de școlarizare, pentru că cu atât mai mult în instituția asta a poliției să introduce o persoană în sistem fără să fie școlarizată este o mare greșeală. Polițistul care a mers în uniformă la prostituate pentru a nu plăti, iar la scurt timp a provocat un accident de circulație, în urma căruia nu a dorit să-i se preleveze probe, în vederea stabilirii alcoolemiei, a fost reținut pentru 30 de zile. Pe de altă parte, Inspectoratul Județean de Poliție Buzău a demarat două anchete disciplinare.